Salutare tuturor! Astăzi o să-mi fac și eu primul meu videoclip cu Roblox. Mi-am făcut și eu cont, am jucat puțin, nu chiar puțin, pe câteva mape, dar așa. Am pe mapa asta care mie îmi place mult. Am învățat, m-am jucat vreo 2 zile. O zi chiar. Nu 2. Ce? Stați puțin că se încarcă, cum se zice, topoganul, care să ne dăm. Să explic jocul. Eu am mai făcut aici multe chestii. Avem o pisică. Trenul ăsta. Uite, îl pun aici. Dar nu o să lăm trenul, că nu-mi place. O să lăm ceva gigantic, care l-am eu. Eu am multe gigantic. Ce? Ce mai ce-au dat de aici e hârtie igienică și broască. Bine, hârtie igienică aici am mai dată. Uite, avionul. Așa. Hai să ne ducem. Sper să fac și eu câteva like-uri la episodul ăsta. Și abonați. Vă rog să vă abonați. Dați like și subscribe. Și clopoțelul să fie activat. Nu mă pun în față că să vedeți de ce. Și dacă mă aud încet, mă scuzați. Ia să vedem. Da, trebuia noi să ne ăsta. Da, dacă aveți Roblox, mă vedeți acum, mă numesc Cristi A 11436. Scriu și pe chat. Și acum am rupt ceva. O lanternă. Da, și-am căzut. Ne aruncăm și noi. Ne-am aruncat. Perfect, putem spune. Da, ce perfect. Așa. Uite, luăm asta pentru abonații. O să dau. Corect sus. Am dat asta go. Hai să mă pun și repede dacă mai ajung. Deci e un fel de prima dată pentru mine. Un fel. Încă mai am jucat eu o dată pe telefonul lui vă rămâne. Acolo am ajuns prima dată. Era bloc. Mi s-ar despărți corpul în mai multe părți și încă am viață. Acum nu mai am. La ce viteză am avut, mi s-a despărțit bum, încolo. Așa, mergem aici, luăm cea mai viteză umană peste care o avem. Vine ceva cu noi? Nu vine. Dar ăsta este.
vreau să zic unde mai... Da, yeah. Natural, original. Se pune pe și sus, poți să stai. Nu, doar jos. E bun asta că se învârte. Doar să o întorc invers. Se colectează multe stele. Eu nu știu dacă... de acum. Arată totul bine, pare. Hai că dau. Balon clepsydra. Oh, vreau să fac păganul ăsta. Cu cactus sunt mulți. Da, am avut și viață. Nu, am și câștigat. N-am câștigat. S-a schimbat Pogan? Cred că da. Ce să mai luăm? Și puteți să ziceți în comentarii ce vreți să mai luăm. Și o iau. Iau orice vreți voi. Ce? Wow. Ce? Așa. Stai să văd ceva. Stați un pic. Stați. Deci, na. Eu am Robux în alt cont. Mi-am făcut un cont, dar nu știu ce mi s-a întâmplat. L-am scris din greșeală și aveam acolo Robux. Bine că am coduri. Multe coduri, carduri din alea. Am multe. Dar încă nu le-am desfăcut. Că vreau să le descriu pe un live, dar trebuie să fac 50 de abonați ca să fac live. Parcă așa mi-a scris acolo. Ia stai un pic, că nu înțeleg. Ce? Da, am zis că luăm clepsydra. Aici punem. Da, e și jos un loc, dar mie îmi place clepsydra că are sticle. Așa, go. Ia să vedem. Și se învârte. Colectează mult. Să acum ne învârtim. Da, și câteodată se rupe în două. Cum am putut să o luăm pe jos prin... Deci ați văzut și voi.
Doar calculăm pe omul ăsta, Denis. Denis, dacă te uiți la canalul meu, dacă ești abonat, e bine. Nu cer mai mult, vă rog să vă abonați. Denise, încurcat-o Denise. Dar chiar aici văd mereu un loc. La mine are acolo un scaun jos. Nu se poate. Repede apartamentul meu la mare. Nu știu ce am luat aici. E bun, are viteză. Nu am intrat. Nu vreau să fac. Acceptă, nu? Nu mi-a acceptat. Am și o castelul ăsta. Eu cred că am de pe serverul ăsta cele mai multe bărci. Nu o să mergem cu asta. Luăm apartamentul. Care e ăsta? E ăsta. Nu era apartamentul ăsta. E o casă. Trebuie să mă pun că pot și în pat. Adică cu asta am câștigat de multe ori, n-am pierdut niciodată. Bine, doar de 30 de ori am pierdut. Da. 15 minute durează videoclipul. Ce? Eu filmez dimineața acum și voi o să vedeți videoclipul, nu știu, în 5 zi. Am ales fix broasca, am vrut altceva. Du-te broască. Vreau casa ce are. Aia. Așa. Să vedem unde am pus-o. Vedeți că te-am... Nu, cred că am ales osul din greșeală. Nu. Ai pisica, cum îmi plac pisicile, o grămadă de mult. Nu o grămadă de mult. O grămadă de mult? Nu am auzit niciodată cuvântul ăsta. Să continuăm, nu mai contează. Uitați ce pisică drăguță. Așa. Cum să fac? Ei. Nu o să fim în siguranță că sărim din prima de pe cu chestia asta în care stăm noi. Ce curcubeu. Dar mai tărâim și noi. Adică da, n-am sărit. Dar uitați. Deci aveam viață și am viteză și mi s-a făcut corpul înapoi. Și încă am viață.
Jocul... Ai altceva să ne jucăm. Dați un pic să vă văd. Miniu. Denis Avatar. Îmi place la avatarul lui... Nu pinguinul ăsta. Ăsta, că văd că mulți au. Și șapca. Ia să văd și eu. Serios. Hai că... Ia, cum stă. Da. 2 zile m-am jucat jocul ăsta, dar aici știu, o zi de ce. Că eu filmez dimineața, că nu s-au terminat 24 de ore. Pe la 7 eu filmez. Sau? Da, 7 și 59 de minute. Uitați aici. Stați aici, o să vă apară, stați. Mai un pic, câteva secunde și se face 8. Da. 16 minute. Bine. Ne auzim data viitoare. Pa, pa!